Mă numesc Madalina, sunt mama Alexandrei. Am aflat acest curs de la emisiunea Acces Direct, unde am văzut-o pe Svetlana demonstrând calitățile de vedere intuitivă. Am vrut cu mare entuziasm să participăm la acest curs. Deși aveam vârsta de 15 ani, Alexandra are vârsta aproape 15 ani, ceea ce nu s-ar fi încadrat în limita de vârstă de 6-12 ani, nu am insistat să participăm la acest curs. Am participat, rezultatele după acest curs au fost că a putut să vadă culorile prin acea mască total opacă. Am primit la curs acest manual, un manual cu exerciții care sunt recomandate a se face și acasă, în mod zilnic, dacă se poate, este foarte bine. Noi am făcut aceste exerciții acasă, iar la a treia ședință, dintr-o dată, copilul a putut să facă efectiv tot ce presupune ca rezultat final acest curs, respectiv să citească, să aleagă toate paharele de o anumită culoare dintr-un grup de pahare, să facă exerciții dinamice, adică să copieze mișcările unui adult sau unei persoane pe care le vede în fața ei, chiar să se orienteze prin casă, să meargă și să se joace cu tableta, ceea ce este mult normal pentru un copil.